Bună seara, dragi prieteni! Ieri am aflat povestea cutremurătoare, putem spune, a unei fete din Dorohoi, o fată de 17 ani, Cristina Dumbrăveanu. În seara aceasta o să aflăm o altă poveste, la fel de impresionantă, dar o să ne mutăm în alt colț de țară, o să mergem la Timișoara. Un vis frumos, dar care, nu știu, pare de neatins pentru Daniel, un băiat de 7 ani, din Timișoara, cum spuneam, care își dorește foarte, foarte tare să fie fotbalist. Să știți, talent are, mingea se lipește de el, cum spun antrenorii, însă greutățile pe care le are de învins îl trag mult înapoi. Părinții lui abia reușesc să-l hrănească pe el și pe cei doi frați ai săi, mai are o soră de 4 ani și un frățior de 6 luni. Mama, din păcate, suferă de o boală care o ține mai mult la pat și tatăl câștigă foarte puțin. Așa că ai lui nu-și permit să-l înscrie la un club de fotbal care să-l antreneze, să-l formeze, și băiatul ar vrea să strângă bani din alocația lui, care știți și dumneavoastră cât e, ca să plătească taxe. E convins însă că o să ajungă fotbalist bun ca David Beckham. Este idolul lui și atunci, când o să ajungă un mare fotbalist, o să poată să aibă grijă de toată familia lui. Haideți să-l cunoaștem pe Daniel Sas din Timișoara. Sportul rege pare să fie destinul lui Daniel, un băiat căruia soarta nu i-a zâmbit nici măcar o clipă. Cum se dai dași? Mici. Te strâng? Da. De cât timp e? De 2 ani. De ce nu ți-am eu luat alți noi? Pentru că mami nu au avut bani. La 7 ani, Daniel a învățat deja să nu ceară jucării, haine, încălțări, portocale ca alți copii. Lovește cu sete mingea și visează că într-o bună zi o să joace la Manchester United și o să calce pe urmele idolului său, David Beckham. Are energie, îi place fotbalul. Și-ar dori mai multe, și-ar dori o mingea lui, și-ar dori un training. Cred că Daniel este un băiat foarte talentat la fotbal, ar merita să se afirme la un club mare. Dacă cineva are inimă mare și poate să-l ajute, s-ar putea ca mai târziu să-i mulțumească mult pentru asta. La vârsta când alții se bucură de copilărie, Daniel se întristează de fiecare dată când trece pe lângă stadionul Dan Păltinișanu din Timișoara. Se teme că nu va ajunge niciodată acolo, nici în tribune, nici pe teren. Tati vrea la fotbal. Te duce la fotbal, dar n-am bani să te duc la fotbal. Dincolo de toate greutățile, la 7 ani, Daniel rămâne un copil care visează, speră și are dorințe de bun simț. Ce ți-ai dorit tu cel mai mult și cel mai... O grijă să am eu singur. Uitați-vă, el este Daniel Sas din Timișoara. Băiatul de 7 ani care ar vrea să facă fotbal și ar vrea să fie un mare fotbalist, așa cum este David Beckham. Nu? Îți place David Beckham? Da. E un mare fotbalist. Da. Și de ce vrei tu să ajungi ca David Beckham? Și nu ca Hagi. Îți place și Hagi? Da. Da, îți place, cum să nu, pentru că este și el un mare fotbalist. Tu vrei să faci fotbal? La Poli Timișoara, pe cineva știi vreun fotbalist mare de acolo? Nu. Pe nimeni. N-ai fost la meciuri? Nu. Ai vrea să mergi. Da? Ia să vedem, tati, care este povestea. Cum e? E complicată, rău de tot. Am văzut că plângeai în material. Durerea asta că nu poate copilul să ajungă la un meci de fotbal măcar, dar rămite să și facă fotbal organizat așa cum ar trebui, cum ar trebui pentru un talent ca al lui, ar fi un mare lucru, nu? Să ajungă să facă la o școală. Păcat de el că e talentat. E talentat, da. Câți bani ar trebui să cheltuiești cu el ca să poată să facă și fotbal, să poată să și meargă la școală, să învețe, să aibă tot ce-i trebuie? Ar trebui lunar 2,5 milioane să-l înscriu la un club.
Și ce venit aveți voi? 40 de lei pe lună. Cât? 40 de lei pe lună. 40 de lei pe lună. 40 de lei pe lună sunt banii pe care îi primește... Alocația copilului, da. Alocația copilului. Da. Și ce mâncați zilnic și cum vă descurcați? Cam ce? Mai ne ajută vecinii, mai mă duc cu ziua la lucru, cum pot și eu. Doar cu ziua? Da. Nu ești angajat permanent nicăieri? Nu. Și soția? E casnic, are grijă de copii acasă. Ai o fetiță de 4 ani. De 4 ani și un băiat de 6 luni. Da, da. Și soția ce probleme are? Ea e bolnavă, are coloana cu lombosciatică. Lombosciatică. Da. Și am înțeles că în urma nașterii s-a întâmplat asta. Da, acum 6 luni. Și ai încercat să te angajezi pe undeva? Nu, din păcate nu-mi găsesc. N-ai găsit, ai încercat, dar n-ai găsit să te angajezi. Da. Hai să vedem că, uite, așa, e bărbat zdravă, nu e totuși un om în toată puterea. Poate găsim pe cineva prin Timișoara care, văzându-l acum aici, poate îi oferă o șansă și lui, dar mai ales familiei sale, pentru că e păcat de copilul ăsta care are talent, care este extraordinar. Nu știu cât ați văzut sau cât v-ați dat seama cât de talentat este. Lacrimile curg des în familia voastră, da, de supărare că nu e cazul și numai probleme. Și mai ales lacrimile că nu poți să-l ajuți cât ar trebui pe Daniel. Da. Și ar fi o bucurie așa să-l vezi fotbalist, să poți M-aș bucura foarte mult, da. Uite, așa se întâmplă la noi la emisiunea Dăruiești și Câștigi. Există oameni extraordinari, oameni care au fost impresionați de povestea lui Daniel și de povestea întregii familii, nu numai a lui Daniel, și au hotărât să vă dau un mic ajutor. Așa că, dacă îmi dai voie, am să-l invit în scenă pe domnul Iulian Caragea, care este director comercial al firmei Lifecare. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Ia, stai să trec eu aici cu microfonul ca să-l ajut un pic. Ia uite, ce ai acolo, măi, Daniele, măi? Tu știi să citești? Litere așa măcar, știi să citești? Nu? Nu. Da, cifre? Nu. Nici cifre. Hai că să ne uităm noi aici, ce scrie. Ajutați-l un pic, spuneți-i cei, că nu e nedumerit. Uite, aici scrie ProTV și în partea asta scrie Lifecare. Și trebuie să precizăm că e vorba despre Lifecare Timișoara. Lifecare Timișoara. Lifecare reprezintă numele Bio în România și prin tot ceea ce face susține sănătatea și sprijină performanța. Spiritul Lifecare pornește de la o idee foarte simplă, aceea de a oferi ajutor oamenilor și deja facem acest lucru pentru cei peste 50.000 de parteneri Lifecare. Ajutorul pe care îl oferim lui Daniel arată că vrem să facem mai mult și prin fundația Lifecare, care tocmai a luat naștere, vom iniția proiecte care să vină în ajutorul celor care își doresc un mod de viață sănătos. Foarte frumos. Bio. Excepțional. Bio, da. Daniele, 4.000 de euro. Asta sper să vă ajute în momentul ăsta greu prin care treceți, dar nu e numai atât, să știi. Uite, avem un televizor LCD care este aici în spate, din partea magazinelor Prețuri pentru Toți. Avem și jucării pentru el și pentru copiii din familia voastră și avem și altceva, mai avem. Uite aici, unde este, stai să mă uit să văd. Ăsta este televizorul, avem și o mașină de spălat și un frigider pe care o să le primiți acasă. Și avem, uite, și un echipament complet Nike, da? Este acolo ia stai să-l văd eu aici, să-i dau lui Daniel, pentru că este foarte, foarte important. Ia, uite, Daniel, aici ai un echipament din partea Elmec. Ia, poftim. Așa, tati. Este totul este pentru familia voastră și eu mulțumesc tuturor acestor sponsori extraordinari și avem și din partea Alca dulciuri pentru copiii din familie. Mulțumim tuturor pentru că fac acest gest și că fac lucruri bune pentru oamenii care într-adevăr au nevoie.
O să ne întâlnim și mâine seară și la aceeași oră, la 18:45, să vedem alte lucruri frumoase care se întâmplă. La revedere!